Bine ați venit la horoscopul zilei de luni, 1 aprilie. Iată, începem o săptămână nouă, o lună nouă. Dacă a început săptămână nouă, e clar că există horoscopul săptămânii pe rol. Dacă a început luna nouă, calendaristic, avem cele 12 filme dedicate fiecărei zodii pentru luna aprilie și în completare Astrodrama. Și deocamdată atât. N-am alte noutăți decât, dacă nu le-ați văzut pe acestea, căutați-le că sunt acolo. Astăzi avem un eveniment și anume de astăzi începe seria de retrogradare mercuriană. Nu începe direct să dea cu spatele, dar deocamdată se oprește, ca atare e o zi, două, e staționar, precum un vapor care a mers și l-a oprit capitanul ca să dea înapoi după aceea. Peste câteva zile o să intre de-a dreptul în retrogradare. Între 1 și 25 aprilie, Mercur merge cu spatele, dar retrogradări mercuriene știți foarte bine că avem cam o dată la 3-4 luni câte una, am avut la începutul anului, acum avem a doua retrogradare, undeva la intrarea în toamnă o să mai avem și acolo ceva și încă una, dacă nu mă înșel, chiar în ultimele zile ale anului 2024. Pentru că 2024 o să conțină 4 retrogradări mercuriene. Acum Mercur retrograd în Berbec. Cam atât am de spus astăzi la horoscopul de luni. Nu uitați de horoscopul săptămânii, nu uitați de toate horoscopele lunii. Dacă n-ați văzut oracolscop de martie, puteți să o faceți acum, că foarte curând, probabil peste weekendul care vine, voi posta un nou oracolscop de lună nouă, dar și cu mesaje de eclipsă. Nu uitați de invitația mea de a vă alătura petiției prin care vă îndemnam să vă gândiți la această idee pe undeva să facem o cerere oficială ca în certificatele de naștere ale copiilor care se vor naște de acum înainte să apară și ora nașterii. Vedeți jos, este sub fiecare video de pe acest canal de YouTube, vedeți un link care așa se numește, petiție online, vedeți despre ce este vorba și dacă rezonați, vă rog să vă alăturați. Ați cam uitat de petiția mea de ceva vreme și ca atare văd că a cam stagnat numărul. E momentul foarte bun, chiar dacă e un Mercur retrograd, poate unii vă mai gândiți odată, dacă acum o lună n-ați fost de acord cu ideea, poate Mercur retrograd zice, parcă aș face și eu lucrul ăsta. Pe de altă parte, nu uitați că celelalte horoscoape pe care le vedeți pe acest canal de YouTube, mai puțin horoscopul zilnic, au acum subtitrarea în limba română. Puteți activa și subtitrarea dacă vă ajută să citiți ce zic eu acolo, asta în cazul în care mă urmăriți prin tramvai, prin metrou sau noaptea acasă să nu vă audă soțul. Sau tot acele filme, vă recomandam să încercați traducerea în diverse limbi. Nu toate device-urile au această posibilitate de traducere, dar acolo unde există secțiunea transcriere în limba română, există în unele tablete sau pe desktop, eu pe desktop am verificat, există posibilitate de traducere într-o limbă. Limba țării în care vă aflați și așa puteți să transmiteți prietenilor din țara respectivă că mă pot asculta pe mine citind în limba lor, atât cât se pricepe YouTube-ul să traducă din ceea ce transcriu eu în limba română. Gata, în acest moment vă invit jos în descriere să căutați minutul și secundă de unde începe zodia care vă interesează, zodia natală, zodia ascendentă, zodia imediat următoare cele ascendente și să dăm drumul la luna aprilie cu flori, cu lumină mai multă seara, că am schimbat ora, cu minciunele pe aici, pe acolo și cu farse, dar cu soare în suflet și în gând. O zi bună să aveți, mai ceva ca horoscop. Pentru voi berbeci, Mercur, care începe de acum să meargă înapoi, s-ar putea să vă atenționeze, să priviți un pic peste umăr la o acțiune, la un proces pe care l-ați început cândva. Poate chiar o analiză. Ați ajuns într-un punct a unui drum al vostru și vă sună un clopoțel acolo care ceva vă spune, oare e calea cea bună? Și vă opriți. Deocamdată Mercur se oprește. Peste câteva zile va începe efectiv să meargă retrograd. Dar cum există și o mare intuiție perioada asta, cu câte planete sunt acolo în pești, parcă vă zice cineva în ureche acolo,
Stop, nu te duce mai departe. Cai să duci ceea ce ai început. Sau nu începe ceea ce vrei să începi. Deși poate aveți toate detaliile puse pe masă, mai privește odată peste umăr. Du-te cu povestea pe care ai construit-o până acum, toată strategia, du-te înapoi pe firul ei. Așa, un fel de recapitulare, revizuire, mai bine zis. Și mergând pe firul ăsta înapoi către startul acțiunii, s-ar putea să descoperiți ceva foarte important. Un detaliu uitat, ați greșit o cifră, ați ratat o literă, ceva important. Și iată că intuiția joacă un rol. Mercur poate fi semnalul de alarmă. Stop! Sau, ca atunci când ești gata să depui o lucrare, dar vă sună acolo un clopoțel, nu printa lucrarea, nu semna lucrarea, nu depune lucrarea, nu trimite lucrarea sau mesajul sau ce-o fi acolo, mai uite-te o dată pe fir și vezi ce ai ratat, ce ai greșit, ce n-ai văzut, ce ai scăpat din vedere, că e posibil să fi scăpat ceva din vedere sau ați interpretat greșit. Energia peștilor de multe ori poate fi confuză. Poate ați făcut o confuzie, poate... Se întâmplă, nu? Până și eu am ratat un examen prima oară când am dat la jurnalistică, am confundat pe Cațavencu cu Dandanache. Deci s-a dus naibii toată lucrarea mea. Și în loc să vorbesc de Cațavencu, am vorbit despre Dandanache. O confuzie. Pac, de la un Mercur retrograd, cine știe, era Mercur retrograd la momentul respectiv. Ca atare, uitați-vă peste lucrarea, peste ceea ce vreți să spuneți, peste mesajul pe care vreți să-l transmiteți, peste afacerea pe care vreți să o încheiați, ce-o fi acolo pe rol. Nu înseamnă că nu o să o faceți. Ba da, dar reanalizând totul, aveți ocazia și de a reconfigura totul. Cine știe, poate mergând înapoi pe calea inversă până la origini, o reporniți, dar într-o cu totul altă direcție. A doua șansă, a treia șansă, că de Mercur va mai trece pe aici încă o dată peste 3 săptămâni. Deci să nu vă mire că ceva merge așa precum pendulul. Înainte, înapoi și încă o dată și în această oscilare a pendulului s-ar putea aceeași situație să o vedeți din două, trei unghiuri diferite. Și ca atare și începuturile pot fi de o dată, de două și poate chiar și a treia oară. Taurii, s-ar putea să vă simțiți foarte importanți voi în perioada asta, cu Jupiter acolo care începe să se îmbrățișeze cu Uranus, simțiți așa o strălucire, o importanță, o supremație, o putere deosebită. Putere, cred că sentiment de putere, vă simțiți mai grozav decât toți, sunteți mai grozav decât toți, ce să mai vorbim. Poate treceți printr-o situație de competiție, de concurență, de inclusiv între sexe, femeia și bărbatul, soțul și soția. Vor fi față în față, dar parcă fiecare trage pe turta lui. Ba eu sunt mai comod, ba eu sunt mai puternic. Deși s-ar putea să se completeze de minune. Încă sunt două planete, Venus și Marte, în aceeași vibrație, acolo în pești. Nu e nimeni mai cu moți, dar sunt niște chestiuni de ego acolo și voi aveți această strălucire. Strălucire care vă poate crea și neplăceri pe aici pe acolo. Poate unii vă privesc că sunteți un pic infatuat, că prea sunteți cu nasul pe sus, că prea vă dați mare cu ceva, dar poate aveți motive să vă dați mare. Dar poate fi și o interpretare greșită a acestei străluciri pe care o abordați. Voi aveți niște haine strălucitoare pe voi. Poate voi nu sunteți arogant, cum vă zice lumea, infatuat sau cu nasul pe sus, cum vă zice lumea. Dar aveți și voi poate o dorință de a vă arăta. Sunteți ușor demonstrativ, sunteți poate încrezător în voi, de ce nu? Poate vă ajută lucrul ăsta să cuceriți pe cineva, să atrageți atenția, să vă vadă cine trebuie. De aceea profitați de această fantastică energie. Dar s-ar putea să aveți și un sentiment de ăsta de invidie a unora, de... Parcă nu știți să vă bucurați realmente de supremația asta, de strălucirea asta. Repet, poate există un concurent acolo, poate există cineva care vă ia fața, poate e unul mai cumos decât voi și măsurându-vă cu acesta, unii vă mai faceți mititel. E, nu, dimpotrivă.
bateți-vă cu pumnul în piept. Voi l-aveți și pe Pluto deasupra capului, care vă dă putere, autoritate, supremație, dictatură, spuneți cum vreți. Aveți o forță, o strălucire aparte cu atâtea planete care vă îndeamnă să ieșiți în față. Și de aceea de voi depinde cum folosiți energia asta a tupeului. Da, poate chiar asta este. Am tupeu sau n-am tupeu? E genul meu să fiu tupei sau e genul meu să fiu cu minte și în banca mea? Depinde. Fiecare cum rezonează. Gemenii, Mercur este retrograd de astăzi încolo și Mercur e chiar guvernatorul vostru. De ce o să-l simțiți pe Mercur jucăușul ăsta ca pe un aventurier, ca pe un dutevino, ca pe o pasăre sau ca pe o pană în zbor, mai bine zis. Acum vreți, acum nu vreți, acum începeți, acum vă retrageți. Și cam unele din planurile voastre pe care le aveți în desfășurare sau pe care vreți să le începeți, cam așa o să meargă. Ba merge, ba nu merge, ba vrea, ba nu vrea. Vă trebuie o ancoră vouă în perioada asta. Ceva care să stabilizeze lucrul ăla. E prea flușturatică energia perioadei pentru voi. Vă schimbați opinia foarte des, ați început, ați dat piept cu un impas, ați abandonat, ați început, v-ați schimbat părerea, v-ați dus în altă direcție. Există o doză de asta, de oscilație, fluctuație, dualitate, care vă este specifică la urma urmei. Vă aruncați și vă trece. Spuneți da și pe urmă spuneți nu. S-ar putea cineva să vă atragă atenția, dar hotărăște odată. Dar spune odată, dar mergi pe calea ta odată, dacă tot ai început, mergi pe calea ta. Greu să vă țineți de această cale stabilă, cât timp bate vântul așa și dinainte și din înapoi. Dar s-ar putea să aveți ceva de învățat din această, haideți, din aceste mici reproșuri care vi se fac. Că există acolo un fel de profesor care vă atrage atenția. Părintele vă ceartă, soțul vă ceartă, cineva vă ceartă. Există o anumită autoritate în viața voastră care vă atrage atenția că nu e bună fluctuația asta. Ba vreau, ba nu vreau, ba o fac, ba nu fac. Și vă dă și lecția de rigoare. Și lecția de rigoare poate fi, metaforic vorbind, o notă proastă. Vă ceartă, vă rănește, vă jignește, vă trage de urechi, într-un fel sau altul. Să vă maturizați odată. Să vă asumați odată. Dacă ați ales, să mergeți pe calea aceea. Racul. E multă energie într-un sector foarte important al vieții voastre, în casa 10, care înseamnă casa reușitei, succesului, carierei, realizării voastre de natură socioprofesională. Dar cum eu și merg cu retrograd acolo, care ba merge, ba nu merge, s-ar putea să treceți printr-o situație care vine să spun că parcă sunteți pe un pod. Ați făcut o schimbare cândva, de curând, și acum parcă vă suciți, parcă regretați. Parcă începe să zice, Doamne, de ce am făcut lucrul ăsta? De ce am plecat de acolo? De ce am vândut aia? De ceva important ce s-a întâmplat? Și a venit vremea regretelor și a venit vremea privirii peste umăr. A lucrurile pe care probabil ori l-ați spus deja, ori l-ați făcut deja, ori e gata, e terminat. Ați plecat, v-ați dat demisia, ați vândut, ați cumpărat, e ceva parafat. Și vine privitul peste umăr și, vai, ce păcat, poate pentru că apare o variantă mai bună și zice, ce m-am grăbit eu să cumpăr mașina asta, că uite, mamă, ce mașină am găsit acum. E vreme regretelor pentru ceva ce s-a întâmplat, dar poate nu e totul pierdut. Tocmai de-aia este Mercur retrograd, vă mai trece odată, de-aia am zis că sunteți pe un pod, pe un țărm, s-a întâmplat ceva, acum sunteți pe pod și vă îndreptați spre altceva, dar sunteți încă pe pod. Deci nu s-ar spune că gata, ați trecut pe țărmul celălalt. Probabil vi se mai oferă șansa să de vă întoarce pe țărmul celălalt. Și să vedeți, poate mai puteți schimba ceva, poate nu e chiar bătută în cuie decizia luată. Și să o mai luați odată și să mai schimbați datele probleme și cine știe, peste câteva zile când Mercur își va reveni din retrogradare,
să treceți din nou acest pod. Da, e o ușă pe care ați ieșit, da, parcă m-am întors, dar pe urmă, așa, cu un picior într-o cameră și cu un picior în altă cameră. Dar poate aveți ocazia de vă întoarce în fosta cameră, că mai poate fi revizuit ceva, regândit ceva, lucrurile pe care regretați. Dar uneori regretele anume apar ca să mă uit peste umăr, nu cumva ce am făcut eu acolo avea și altă variantă. Ba da, și probabil o să o găsiți acum. Leul. Dacă aveți de-a face cu școala, într-un fel sau altul, în sensul că învățați voi ceva, nu neapărat că vă duceți la școală la copiii voștri, cu școala. Dar dacă nu cu școala, poate fi vorba de un personaj cu anumită autoritate în fața voastră. Cu șeful, cu medicul, cu polițistul, cu cineva care are putere, da, asupra voastră. S-ar putea acest mercur să vă facă un pic recalcitrant, așa. Taman în fața acestei autorități. Voi veți fi precum un copil la școală care vorbește un pic obraznic profesorului. Normal că profesorul are și puterea de a lua măsuri. O notă mică, treci la colț, chestii de genul. Și de aia trebuie să vă gândiți foarte bine dacă merită această atitudine, așa un spirit de frondă, de revoltă, de rebel, de gică contra. Nu sunteți de acord. Da, poate aveți tot dreptul să nu fiți de acord. Ce vă spune respectivul poate e prea rigid, poate e de modă veche, poate e o autoritate, e un ordin și nu sunteți de acord. Există și o doză de asta de spirit de independență, de nu sunt de acord, eu am dreptate. Și probabil veți spune că voi aveți dreptate. Se poate și invers. Ca voi sunteți cel la putere, voi aveți o anumită forță de convingere asupra altora, poate poziție, poate voi sunteți șeful, voi sunteți părintele și vine altul, vine zică contra fața voastră și zice nu, nu vreau. Rămâne de văzut ce măsuri luați. Dar chiar și această contradicție are un rost. Și pe unul și pe altul din taberele adverse s-ar putea să învețe ceva. Pe ăla care își impune punctul de vedere, să vadă nu cumva exagerează cu autoritatea, cu supremația, cu nasul pe sus, cu orgoliu, dar și celălalt care se ridică, nu cumva e prea obraznic, prea cutupeu, prea gică contra. De aceea gândiți-vă pe care tabără, în care tabără sunteți voi. Cel de sus, care este atacat de cel de jos, sau cel de jos care se ridică împotriva autorității. Fecioara bate inima într-un fel special pentru voi, dar la voi poate chiar este un moment de asta de schimbare a temperaturii unei iubiri. Dacă nu e vorba de o relație sentimentală, poate fi și de ceva ce v-a fost drag. Ceva ce ați ridicat foarte sus pe un piedestal, la rang de ideal, la rang de vis, de tot ce îmi doresc pe lume. Ceva spre care v-ați canalizat foarte multă energie. Și acum cum Mercur ăsta retrograd, același lucru e acolo, vedeți cum l-ați așezat voi pe pedestal, dar strâmbați din nas un pic. Măi, de ce l-am pus eu pe pedestal, pe cutare? Că nu merită. S-ar putea să-l vedeți dintr-un alt unghi, s-ar putea să-l vedeți așa cum este, s-ar putea să fi trecut deja zona oarbă, cețoasă a vieții voastre, confuză. Poate tocmai asta a fost sub tirul ăsta astral al lui Lilith și Lilith v-a făcut să priviți lucrurile poate ușor greșit. A căzut poate chiar masca unui om și îl vedeți așa cum este. Că nu merita să fie idealizat, că nu merita să fie wow, cel mai tare din parcare. Dar ziceam că era o dragoste, dar poate nu e o dragoste, poate e admirație acolo, poate e prețuire, poate prea îi dădeați mult credit acestui om, mult spațiu din viața voastră, multă energie din viața voastră îi dădeați. Și parcă vă retrageți înapoi puterea. Mai reduceți un pic din intensitatea atenției pe care o acordați. Poate din cauza unei mici dezamăgiri. A spus ce nu trebuie, trântește vreun lucru, greșește, cădea, este și o perioadă destul de impulsivă
Și din făt frumosul ăla pe care îl vedeați într-o aură foarte strălucitoare, nu mai e chiar atât de făt frumos, îl coborâți la rang de om normal. Dar poate aveți nevoie de această revenire în normalitate și să reconfigurați de fapt relația de pe un teren firesc și nu într-o zonă utopică, idealistă, iluzorie. Voi, balanțele, începeți și voi să vă uitați un pic așa peste umăr la o decizie pe care probabil ați luat-o nu de mult, în strâns legătură cu altcineva. Poate ați pierdut o relație, ați încheiat o relație, ați spus ceva, dar care la momentul respectiv era un capitol încheiat. Cine știe, au început niște regrete acolo, au început niște amintiri, v-ați mai gândit, cu alte cuvinte. Și vă dați seama că ați ratat ocazie, că v-ați grăbit, că ați fost impulsiv în ceea ce ați spus. Da, probabil s-au spus niște cuvinte prin care cineva a închis comunicarea. V-ați blocat, v-ați despărțit, v-ați închis ușa în nas, v-ați separat în camere diferite, ați rupt un contract. Deci s-a întâmplat o despărțire pe semne sau o răcire a relației, dacă nu o despărțire. Dar Mercur ăsta retrograd începe să zică, măi, da, oare nu cumva m-am pripit? Oare nu cumva am ratat totuși ceva care mergea, ar fi putut merge dacă schimbam ceva, dacă aveam răbdare să-l ascult pe celălalt? Că e posibil la baza neînțelegerii să fi fost incapacitatea de a asculta, incapacitatea de a pune pres pe celălalt, un dram de egoism acolo, un dram de individualism, eu am dreptate și atât. Și ori unul, ori altul din taberele care s-au aflat în conflict a exagerat cu ego-ul. Poate voi, poate celălalt. S-ar putea să vă gândiți la o strategie de reparare, de reluare, de a vă explica ce ați spus acolo cândva. Sau de a cere socoteală dacă simțiți că ați înțeles greșit, că e nevoie uneori să mai treci odată printr-un punct, chiar dacă doare, chiar dacă nu vă place, chiar dacă îl considerați un eșec, să mai treci odată pe acolo, că poate a rămas așa neînțeles, neclarificat, nevindecat, nici. Și s-ar putea trecerea prin aceeași gară să vă ajute să înțelegeți altfel acum, poate mai la rece, poate a trecut ceva vreme, cine știe când s-o fi întâmplat. Da, poate ceva la rece. Atunci când erați în miezul furtunii, supărați, ați strândit, ați spus, cine știe, și la revedere, și acum v-a mai trebuit un pic de timp. Mai oferiți-vă odată acest dialog. Că s-ar putea să vă dați seama că amândoi ați înțeles greșit, amândoi v-ați înfuriat, amândoi ați greșit și ați spus lucruri la impuls și la nervi și la furie. Și cine știe, în unele cazuri, dacă știți să dregeți busuiocul și ascultați cu inima și ascultați cu detașarea de rigoare, fără resentimente, fără furie, fără răzbunări, există șansa de a repara totul. Scorpionul. Vă spune intuiția să vă mai uitați odată peste o decizie luată, peste o semnătură dată, peste un proiect pe care credeați că l-ați clădit bine, o sarcină de serviciu, probabil. Ziceați că e gata. Erați gata să vă duceți să-l depuneți la client, erați gata să îl trimiteți la șef, erați gata să-l trimiteți prin curier în partea cealaltă a lumii, dar așa parcă în ultima clipă un clopoțel acolo vă zice mai uite-te odată, mai analizează odată, mai gândește-te odată. Chiar dacă un Mercur retrograd s-ar putea să bage strâmbe de genul amânărilor, întoarcerilor din drum, au șase în rost. Dacă nu faceți voi această recapitulare ca să descoperiți o eventuală eroare, o să intervină un concurs de împrejurări. Nu vine poșta, nu pleacă poșta, nu merge netul, nu pleacă mașina, chestii de astea care ar fi
terminat, ar fi completat acțiunea. E, cineva zice, nu, nu se completează acțiunea asta. Mai uite deodată. Și de-aia rămâne plicul pe masă și de-aia nu pleacă mesajul și de-aia nu merge internetul, ca să aveți ocazia să vă mai gândiți odată. Și s-ar putea să vă treacă ceea ce ați vrut să spuneți vreo două unui colaborator sau unui client și nu pleacă mesajul, să nu fie un document corect și să nu vină clientul să-l ridice. Intervine universul, uneori chiar așa, intempestiv, chiar printr-un fleac, printr-un nimic, gen, nu poate pleca mașina, anume ca să mai priviți odată. Și de-aia ascultați dacă nu cumva ceva în interior vă spune, nu, nu-l trimite, nu e bine, nu-i corect, mai gândește-te, mai analizează odată, mai lasă un pic de timp să mai treacă nervi, furia, ce-o fi acolo, că e foarte probabil ce stă la baza mesajului pe care voi vreți să-l transmiteți undeva, să fie un dram de agresivitate, să fie o grabă pe undeva, o viteză, o decizie pripită și peste câteva zile să găsiți altă variantă, să vă treacă nervii, să descoperiți greșeala și să faceți ceea ce trebuie. Săgetătorul, aveți niște treburi de rezolvat, probabil pe la serviciu, multă activitate profesională, dar și pe voi Mercur retrograd vă influențează foarte mult, de azi înainte, nu neapărat azi, acum abia se oprește. Voi vă opriți într-un impas, să zicem așa, parcă îngheață timpul, nu știu cum să spun, e ceva stagnează, nu se duce mai departe, din diverse motive lucrul ăla nu se duce mai departe, nici nu dă înapoi, stă. Un tren trecut pe linie moartă, o activitate trecută pe linie moartă, o activitate care ar fi trebuit să meargă, dar ceva îi zice, stai, hai, să lăsăm o vreme în stand-by. E nevoie de această pauză. Poate în perioada asta vă liniștiți, vă relaxați, vă ocupați de altceva, gen, o problemă de sănătate apare, dar necesară pentru a vă arma voi, de a încărca voi bateriile. Deci chiar dacă inițial ceea ce apare altă dată v-ar fi înfuriat, s-ar putea să-i găsiți partea benefică spunând că e un mesaj de sus. Dumnezeu îmi spune să mă opresc. Universul îmi zice să nu duc mai departe. Și de aia îmi bagă niște strâmbe, dar nu mi le strică, ci le oprește. Deocamdată din evoluție. Și pauza asta pe care vreți, nu vreți, o să o luați, e un mic șomaj tehnic ce se întâmplă acolo. Șomajul tehnic e când n-ai materie primă, nu-ți merge aparatul, nu că n-am eu de lucru, am de lucru, dar ceva nu mă lasă, condițiile sunt un pic defavorabile ca eu să duc mai departe. Dar e benefic și acel șomaj tehnic, metaforic vorbind. Pauza aia mie îmi dă un pic de timp de gândire, îmi dă un pic de spațiu de manevră, parcă mă mai relaxez, parcă nu mai sunt atât de în mijlocul unei furtune acolo să fiu nervos și agitat și stresat. Și veți vedea de pe margine așa un pic, tocmai că nu sunteți în miezul furtunii, veți vedea situația respectivă într-un alt mod sau vă distrage atenția altceva. De exemplu, o problemă de cuplu. Mamă, ce nervos sunt pe bărbat, nu-mi vine să-i dau una în cap. Dar apare o problemă de sănătate. De ce? Să mă ocup de mine, să nu mă mai uit la bărbatul meu că îmi vine să-l bat. Mă uit la mine, mă doare, mă duc la un doctor. Preocuparea se întoarce la mine ca să nu mai dau atenție altui motiv. Că nu ăla e problema, eu sunt problema. Și când mă voi întoarce că mi-a trecut boala, într-o zi, două, a trecut furtuna, au trecut nervii, s-a rezolvat problema și asta se poate întâmpla cu orice, cu un client cu care nu vă înțelegeți, cu șeful, cu vecinul deasupra. Anume ceva vă face să vă întoarceți la voi, în voi, în micul vostru spațiu, în camera voastră, preocupat de sine, ca să nu mai dați atenție unui motiv de stres pe semne care este în camera de alături. Capricornul
Aveți un motiv de nesiguranță zile trecute. O fi, n-o fi, s-o fac, să n-o fac. Și vă deranja această stare de incertitudine în care trăiați. Poate în strâns legătură cu cineva. Altul era cel care vă ținea așa în șah. Poate da, poate nu, te caut, poate vin, poate n-am să vin, dar voi nu vă puteți face niciun plan din cauza acestei stări în care vă ținea cineva. Voi vreți o decizie, voi vreți un cuvânt clar, un da, un nu, se întâmplă, nu se întâmplă. Pentru că e blocaj, e stagnare, e consum de resurse, stând pe loc, nici aia nu pot să o fac, nici aia nu pot să o fac. E ca atunci când vrei să ai niște variante, poate aveți mai multe variante la dispoziție, gen, vreți să cumpărați o casă. Una din case vă atrage foarte mult și proprietarul cu pricina, mă mai gândesc, mai am clienți și vi se pare bizar această tragere de timp din partea cuiva. Pentru că în timpul ăsta cât voi stați și poate se hotărăște ăla, dacă dincolo aveți altă variantă mai bună. Și de aia parcă vă luați inima în dinți să vă concentrați voi pe altceva. Poate nu renunțați complet la varianta aia care stă așa în plop. Că vă strică vouă planurile. Că vă ține într-o zonă de nesiguranță, blocantă, stagnantă, când alături poate trece o variantă mult mai bună. De aceea uitați-vă ce trece pe lângă voi. Respectivul vă pune la încercare răbdarea, toleranța, parcă apasă un buton acolo. Normal că la un moment dat s-ar putea să reacționați și un pic mai agresiv, o să vă certați cu el, dar hotărăști odată, domnule, vinzi sau nu vinzi, cumperi sau nu cumperi. Poate da, poate nu, dar voi stați în aer din cauza acestei, poate chiar neseriozități a respectivului. Așa că mai bine nu faceți planul în strânsă legătură cu alții. Alții, poate chiar și oameni foarte dragi, nu sunt de încredere în perioada asta. Se gândesc doar la interesul lor, pe când aici e și interesul vostru. Voi, vărsători, ar trebui să fiți un pic mai atenți la mintea voastră. Vă merge mintea în perioada asta, numai că un Mercur retrograd acolo în berbec s-ar putea să mute, așa, să comute pe un alt post gândire. Până acum v-ați bazat pe niște resurse mentale, informații, cunoștințele voastre, mergeați pe o anumită cale. Și acest Mercur s-ar putea să se abată așa un pic de pe șina lui și din greșeală, aparent din greșeală, apasă alt buton. Pare o greșeală. Dar s-ar putea greșeala aia să nu fie deloc întâmplătoare, să fie o revelație, să fie o iluminare, un aha, care vă arată vouă că aia e calea, aia din întâmplare, aia din greșeală, nu aia pe care erați voi foarte setat. Dar e așa o greșeală de sistem, o eroare, un virus care își bagă coada, aparent, dar nimic nu întâmplător. Știți cum e, când chiar și marile invenții ale omenirii de multe ori s-au întâmplat din greșeală. Inventatorul a încercat metoda aia, a bătut-o în cuie de numai și nu mergea. Și dintr-o dată i-a căzut ciocanul strâmb și aia era de fapt calea. Dar nu i-a căzut ciocanul degeaba sau nu a apăsat butonul degeaba. Și de aceea nu vă supărați pe greșeli. Poate nu azi mâine descoperiți că ailalt era calea. De aceea întrebați-vă de ce ați pornit într-o altă direcție, de ce a apărut o eroare în sistem, de ce sunteți ținut pe loc. Apare o ușă pe calea voastră. Voi băteați la o altă ușă, pe aia. Eu merg numai pe culoarul ăsta. Și de aia apare la un moment dat ieșirea. Și din greșeală ieșiți pe acolo. Și cine știe ce vă relevă această greșeală, aparent greșeală. Faceți ceva din greșeală și ce lucru minunat iese.
vă descoperiți un talent, vă descoperiți o pasiune, vă descoperiți ceva ce vă place, vă descoperiți o cale de mers, ceva ce vă reprezintă, că nu mai la alte era. Așa că nu vă abateți, nu vă temeți să faceți greșeli. Ba, dimpotrivă. Ia să mai încerc și altă variantă. Greșesc nu-i nimic, mai greșesc și altă dată, mai greșesc și altă dată. Din greșeli om învață, din experimente om învață. Da, poate faceți un experiment față de varianta A, o încerc pe asta, o încerc să văd. Și când colo e ceea ce trebuie, încercare moartea n-are, cu alte cuvinte. Că de fapt, încercarea, ușa aia, acționează pe alte resurse decât ale voastre, nu pe alea bătătorite pe care vă bazați. Parcă deschide o ușă nemai deschisă până acum. O informație pe care n-ați accesat-o, o idee care nu v-a mai venit până acum, sau poate o aveați, dar nu v-ați gândit să o încercați. Și uite, faceți ceva așa, aparent din greșeală, și cine știe unde vă duceți. Și am ajuns și la pești. Voi aveți un mare... un regret, aș spune eu. Mercur ăsta retrograd vă trece în revistă o situație de odinioară. Și poate o regretați acum. Că ați pus, că ați decis, că ați făcut nu știu ce lucru. Poate ați fost atenționat, poate ați fost muștruluit, poate a fost propria voastră, propriul vostru proces de conștiință, singur v-ați tras de urechi pentru ceea ce s-a întâmplat, dar poate e benefic acest mercur retrograd. Poate faptul că se învârte roata încă o dată înapoi, revine de unde ați pornit cândva, încât același lucru pe care îl regretați când s-o fi întâmplat, îl mai puteți începe odată. Mai dați odată o lucrare, mai bateți odată la o ușă, mai dați un telefon odată, mai încercați odată. Că poate iese. Că v-a rămas așa ca un pic pe creier, ca o obsesie, măi, poate mai putem face ceva. Da, se mai putea face ceva. Poate chiar este o acțiune repetabilă, gen examenul auto. Pe ăla poți să-l dai de câte ori e nevoie. Sau o lucrare la școală. Am dat-o, am luat 3 data trecută. Dar am învățat ceva și când voi mai da din nou lucrare, voi ști, pentru că mi-a venit mintea la cap, pentru că mi-am dat seama că am greșit, că pentru că m-a zguduit ceva acolo. Ba, poate chiar am fost certat. Energia unui mercur retrograd poate fi și agresivă. A fost o ceartă acolo, a fost o mustrare acolo, a fost o auto-mustrare. Bă, ce prost am fost. Data viitoare iese. Deci mai înscrieți-vă, între ghilimele, odată la examenul ăla pe care l-ați picat, la nerv, la furie, din cauza unui motiv, a fost un motiv. Ați greșit din neatenție, ați greșit din gravă, ați greșit din prostia momentului, la furie, nu v-ați concentrat, deci o regretați acum. Dar între timp ați mai învățat câte planete aveți acolo în ograda voastră, clar că a fost o perioadă de conștientizare a greșelii de data trecută, cum am putut să spun, cum am putut să fac, și omul că trăiește învață. Și iată, vi se mai oferă o dată. Și cine știe, poate vi se mai oferă o dată. Dacă nici de data asta nu merge, gândiți-vă că Mercur va trece de 3 ori prin aceeași poziție. Încât acum ar putea fi momentul unei noi tentative, dar care poate fi de succes în perspectivă. Asta e ziua de 1 aprilie, început de aprilie. Nu uitați de toate celelalte horoscoape care vă așteaptă pe acest canal de YouTube. Vă invit să vă abonați dacă n-ați făcut-o și dacă ați făcut-o, vă mulțumesc. O zi bună să aveți, mai ceva ca horoscop.